Hello, hello! Bine ați venit sau revenit pe canalul meu de YouTube. În acest video v-am pregătit etalarea zilnică pentru luni 8 februarie. Și acum hai să vedem care sunt energiile care o să iasă pentru această zi. Pe partea de dragoste, sănătate, bani, carieră, situație financiară. Wow, foarte interesant. Avem aici două regine și un 5. Hai să vedem ce înseamnă asta. În primul rând, pe partea de dragoste, avem regina de săbii. O zi foarte încărcată intelectual. Regina de săbii este cea mai puternică regină din suita de tarot. Cuvintele cheie care definesc această carte sunt onestitate, echilibru, forță și putere interioară. Pentru cei singuri care sunteți în căutarea unui posibil partener sau parteneră pe sectorul acesta a relațiilor de dragoste, este foarte important în această zi să aveți încredere în vocea voastră interioară, în ce vă spune intuiția atunci când analizați acești potențiali parteneri sau partenere. Dacă sunteți pe punctul de a începe o nouă relație de dragoste, este foarte important să fiți clari și fermi în delimitarea limitelor acestei relații, a lucrurilor pe care sunteți dispuși să le negociați și a lucrurilor la care nu sunteți dispuși să renunțați sub nicio formă. E foarte important să aveți aceste discuții, aceste conversații deschise, sincere, cu cărțile pe față, încă de la începutul relației, astfel încât să evitați posibile probleme pe parcursul legăturii dintre voi doi. Mare atenție la acest potențial partener sau parteneră care poate să apară în viața voastră astăzi. S-ar putea să fie o persoană foarte sigură pe ea, individualistă, o persoană care setează trendurile, nu urmează trendurile. O persoană care știe exact ceea ce își dorește și nu e frică să spună acest lucru. S-ar putea ca la exterior să reflecte o impresie de duritate, de fermitate, dar este doar o iluzie, pentru că de fapt la interior, în spatele acestei carapace, în spatele acestor protecții, se află o persoană foarte emotivă, cu trăiri emoționale foarte intense. Pentru cei care sunteți deja în relații de lungă durată, în relații stabile, energia reginei de săbii poate să vă susțină pentru planificarea viitorului în cuplu. Regina de săbii vine și cu foarte multă claritate mentală, vă poate ajuta să deslușiți anumite probleme, să rezolvați anumite situații cu care vă confruntați împreună ca și cuplu. Regina de săbii poate să vină cu o idee salvatoare, o să vă ajute să găsiți exact cuvintele potrivite ca să rezolvați orice problemă aveți, fie în cuplu sau o problemă cu care voi împreună ca și echipă vă confruntați. Pe partea de dragoste, o carte cu foarte multă putere și cu foarte mult potențial pozitiv în spate, bineînțeles dacă știți cum să vă folosiți de această energie. O ultimă observație aici pe partea de dragoste, pentru acei dintre voi care tot timpul ați visat să faceți parte dintr-un cuplu foarte puternic, foarte influent, energia acestei zile vă susține în această direcție. Fie că sunteți deja într-o relație sau acum căutați acest partener, energia zilei o să vă ajute în această direcție dacă asta este dorința sufletului vostru, să fiți văzuți ca o pereche influentă, un power couple. Pe partea de sănătate avem regina de cupe, cea mai sensibilă regină din suita de tarot. Pentru aceia dintre voi care aveți copii, fiți foarte atenți astăzi la aceștia, pentru că s-ar putea să aibă nevoie mai mult ca în alte zile de atenția voastră, de sprijinul vostru, de ajutorul vostru. Dacă aveți copii mici, s-ar putea să aibă mici stări febrile sau anumite probleme din acestea mici de sănătate care se rezolvă, dar în această zi, aceste probleme de sănătate ale copiilor voștri sau ale familiei voastre s-ar putea să vă consume mai multă energie ca de obicei. Pentru aceia dintre voi care vă doriți să aveți copii, energia reginei de cupe este foarte bună în această direcție, vă susține, vă ajută, este un semn pozitiv dacă asta vă doriți în viața voastră. Cu energia reginei de cupe pe partea de sănătate, este foarte important să vă luați câteva minute și pentru voi înșivă, fie că găsiți acest timp dimineața, de vreme când vă treziți sau
seara înainte să vă culcați sau oricând în timpul zilei, găsiți măcar 15 minute pentru voi, puțin timp în care să aveți grijă de voi, de sănătatea voastră, să vă relaxați, să vă detașați, să reveniți la un echilibru mental, emoțional, în toate planurile existenței voastre. Regina de Cupe îi reprezintă și pe toți cei care lucrează în domeniul medical, fie că sunteți medici, asistente medicale sau terapeuți sau terapeuți în domeniul homeopat. Toți acești oameni vor fi mai solicitați astăzi, vor avea mai mult de lucru decât de obicei, vor fi mai căutați și vor trebui să depună mai mult efort. Pentru cei care aveți doar niște probleme minore de sănătate, astăzi este o zi bună să vă gândiți și la tratamente alternative, la tratamente homeopate, bineînțeles sub îndrumarea unui specialist. Nu luați niciun tratament după ureche, pentru că s-ar putea să vă faceți mai mult rău decât bine. Astăzi este cu siguranță ziua în care trebuie să apelați la o persoană expertă în acest domeniu, la un medic sau la un homeopat pentru schema de tratament. Partea pozitivă este că această regină de cupe crește semnificativ șansele să întâlniți o persoană din domeniul medical cu care să rezonați, o persoană în care să aveți încredere și care poate să găsească într-adevăr tratamentul adecvat pentru voi. Pe partea de bani, carieră, situație financiară avem 5-ul de săbi. În acest domeniu de viață lucrurile nu sunt deloc echilibrate, ba dimpotrivă, energia pe acest sector este una foarte anxioasă, plină de frici, de îngrijorări și care poate să ducă la potențiale conflicte. Cu 5-ul de săbi poate să apară conflicte minore la locul de muncă între voi și colegii voștri sau chiar între voi și superiorii voștri. Dar trebuie să fiți foarte atenți aici pentru că un conflict minor poate să degenereze și poate să ducă chiar și la probleme legale. Prin urmare, fiți foarte atenți la felul în care vă desfășurați activitatea astăzi, la felul în care lucrați cu banii, cu datele confidențiale ale companiei, cu datele confidențiale ale clienților voștri, pentru că de aici s-ar putea să apară foarte multe probleme dacă nu sunteți atenți. E foarte important astăzi să vă păstrați calmul, să nu vă lăsați declanșați de cuvintele celor din jurul vostru și să demonstrați că sunteți mai maturi și mai înțelepți. Atunci când cineva vă arată adevărata lor față, mulțumiți-le pentru acest lucru și treceți mai departe, îndepărtați-vă de aceste persoane pentru că nu au ce să caute în viața voastră. Dacă alegeți să intrați în acest conflict cu oricine ar fi, chiar dacă voi aveți dreptate, chiar dacă voi aveți superioritatea morală și intelectuală, cealaltă persoană este dispusă să joace murdar și la final niciunul dintre voi nu o să iasă bine. Prin urmare, astăzi este foarte important să alegeți calea diplomației și să refuzați să intrați în orice conflict, cu oricine, atât în plan profesional, dar și în plan personal. Fiți vigilenți, fiți cu ochii în patru, pentru că acest 5 de săbi aduce cu sine și riscul de trădări, de lucruri spuse cu răutate, de fapte făcute din adins ca să vă facă rău și țineți minte că din toată această situație, învingător va fi acea persoană care demonstrează maturitate. Și înainte să finalizăm această etalare, vreau să vă scot și o carte din aceste carduri de înțelepciune. Până când amestec eu cărțile, nu uitați să-mi lăsați în comentarii cum se aplică această interpretare pentru voi și dacă v-a plăcut mesajul meu, nu uitați să dați un like acestui video. Hai să vedem mesajul pentru această zi. Vorbesc și gândesc pozitiv. Sunt atent la ceea ce spun. Dacă mă aud folosind cuvinte negative sau limitative, le înlocuiesc. Un mesaj foarte frumos care vine aici și ne clarifică mai ales pe partea de bani, carieră, situație financiară, ce trebuie să faceți în această zi foarte tensionată și cu foarte mult potențial de conflicte și de probleme. Fiți pozitivi, gândiți pozitiv, vorbiți pozitiv, nu vă lăsați declanșați de răutatea și de limitările celor din jurul vostru, demonstrați că sunteți deasupra lor. Și acest lucru se va vedea și o să vedeți și rezultatele acestui comportament. Vă mulțumesc că ați stat cu mine până la final. Ne vedem și mâine. Pa, pa!